următoare va urca pe scenă o iubitoare a naturii și a cântecului. O artistă desăvârșită, așa cum îmi place mie să-i spun. Este una dintre cele mai mari voci ale Moldovei de Sud, dacă nu chiar cea mai mare. Cântecul, ca parte a folclorului unui neam, reprezintă legătura acesteia cu divinitatea. Creația muzicală folclorică este șansa oamenilor poporului respectiv de a comunica cu Dumnezeu. Indiferent dacă suntem acasă sau dacă suntem plecați, această zestre este tot ce avem. Este tot ceea ce ne rămâne atunci când nu mai avem nimic. Este bogăția noastră cea mai de preț. De aceea, următoarea artistă a ales să înmulțească talentul pe care i l-a dat bunul Dumnezeu, invitându-i pe elevii dânsei să respecte creația străbunilor noștri și învățându-i cântecul moștenit de la rapsozii populari din satul dânsei, dar și din locurile în care a poposit pentru un timp. Pentru a-l duce mai departe, ca pe o zestre de mare preț. Este îndrumătoarea cunoscutelor grupuri folclorice, Muguri de Stejar, Gospodinele, Boboceii și, nu în ultimul rând, Spic de Grâu. Cred că v-ați dat seama despre cine este vorba. Așadar, o invit în aplauzele dumneavoastră pe doamna Maria Șalaru! Bun venit la noi. Vă mulțumim din tot sufletul pentru ce faceți pentru noi. Domnul primar, sunteți mai emoționat decât mine, văd. Cu siguranță. Mai dați-vă la un microfon aici să avem un dialog, pentru că este necesar. Am urmărit tot ceea ce s-a întâmplat aici în această mare sărbătoare și tot timpul am avut emoții. Pielea m-a fost ca de găină. Minunat lucru ați înfăptuit dumneavoastră împreună cu cetățenii acestei comuni și chiar așa cum spune cântecul, imnul pe care eu l-am creat pentru grupul Spic de Grâu, om cu om sfințește locul. Fapta și cu gândul bun face omul bun român. Dumneavoastră sunteți un bun român, un bun manager, nu? Al tot ceea ce faceți dumneavoastră aici în comună și vă felicit. Vă urmăresc pe Facebook, tot ceea ce faceți dumneavoastră, toate postările dumneavoastră și sunteți mereu în mijlocul oamenilor ca și acum. Nu puțin primari fac asta și credeți-mă că merg prin multe comune. Nu vreau să vă laud, nu vreau să creadă lumea că vreau să mă pun bine cu dumneavoastră. Poate mă alegeți consilier la anul viitor aici la Orbeni. Dacă tot am creat acest ansamblu, mă mut cu totul aici la dumneavoastră la Orbeni. Sunteți bineveniți, să știți. Felicitări încă o dată, copiii sunt senzaționali. Într-un timp atât de scurt am reușit să facem lucrurile atât de frumoase și asta pentru că dumneavoastră ați fost tot timpul în mijlocul acestor copii și m-ați ajutat. Iar familia dumneavoastră, nu pot să spun, Adi și Gabriel, iar soția dumneavoastră, o femeie extraordinară, abia aștept să... Așa, merită aplauze! Abia aștept să gust din sărmăluțele dumnei. O familie care merită toate felicitările. Vă felicit pe dumneavoastră și pe acești minunați copii, dar mai ales pe părinții lor. Care, iată, vedeți ce lucruri frumoase fac copiii dumneavoastră? A, te duci și acolo și pierzi timpul la cămin. Hai acasă și paști vaca. Poate să pască și vaca, dar poate să facă și asemenea activități. Felicitări încă o dată. Vă mulțumim frumos. Și acum cred că o să vreți să vă cânt și eu, nu-i așa? Să dăm puțin microfoanele acestea mai deoparte, că nu avem nevoie de ele. Și am să vă propun un concurs. Eu am văzut atâtea gospodine, doamna Radu deja mi-a dat din plăcintele dumneaei. Mi-a dat din plăcintele dumneaei și sunt gustoase. Trebuie să degust din toate, dar merg pe mâna celor din comisie care au gustat. Și mai târziu, de fapt pe timpul, pe parcursul recitalului meu, domn primar, să-mi dați lista aceea cu câștigătorii. Vreau să ofer câte o sticlă de vin de cotnari câștigătorilor. Am să încerc cu vinul care îmi place mie cel mai mult, Feteasca Neagră de cotnari, ci că vinul negru e bun pentru femeie dacă îl beau bărbați. Acum să vedem dacă e un bărbat sau e o femeie cel care eu o să-i ofer această sticlă și haide să începem și recitalul meu. Tare, tare! Hai cu mine la cotnari, amândoi în maritim, când iar de cantarii gâtul, cu vreuri și fel de vin, de sosătura sarmanii, de vinul bisericesc, la vinul bun de la cotnari,
înțeles, venim cu o blândeță, chiar din oare înțelegea. Când om vrea să-i ascultăm, doar nici greu ne mai fi, să vor duce ei din lume, nu ne-or mai grăi. O să dau un premiu și pentru cei mai buni dansatori, desigur. Să le spunem ce n-am spus, că n-or auzi nimic din ceruri de sus. Am vrut să-i mai știm în viață și în mers să-i sprijinim, dar știm că vine ziua, în prag nu să-i mai găsim. Un zadar și ne arde inima, ne dure dorul de tata și de măicuța. Cât mai sâmbii astăzi lumii, nu-i uitați, nu-i părăsâți, că și voi în viață odată o să și-ți părinți. Bravo, urbenarilor! Gata, știu cui trebuie să-i dau sticla cu vin. Mergeți în continuare cu piesele și acum pentru doamnele care sunt bunice. Ia să vedem, o bunică aici care vrea o sticlă de vin. Așa, și pentru dans. Să veniți să vă luați sticla de vin. Dragă mami, scumpă dor, își mireasma florilor și te duci la soacră.
fetiță alea, să ținem, Doamne, sănătos. Împreună în viață merge așa și băietul meu. Azi la nuntă o petrec și uite așa cum am să vreau. Ca să știi, băiete ghinic, că stau cu ochii pe tine. E super fata cumva, vezi cum e soacra. Am mâna pe hadarac, dacă-i să și cu harța. Am cinstit vița alea să ținem, Doamne, sănătos. Împreună viața merge așa și băietul meu. Azi la nuntă o-i petre și uite așa cum am să vreau. Că să știi, băiete ghinic, că stau cu ochii pe tine. E super fata cumva, vezi cum e soacra. Să nu lești pe soacra mare, să-i aducă supărare. Și una băiat pe șeșa și mai de chelele.
că ea nu-i ca celelalte, vrei cu coană ca să știe și nu slugă mie. Muierea la cap mă bate, că ea nu-i ca celelalte, vrei cu coană ca să știe și nu slugă mie. Mi-a adus în casă frate și cumnate și nepoate, doar muier pe capul meu, din vine să se vale. Prin viață trec cu femeile pitre și toate le-mi vin de hat, n-am cum să mai scap. Ui, ui, vite eu ce-ai pățit, când banii s-au izbrăvi și mă tem când ai muri. Mă avei și mă boși, vai, vai și vai, leleu. Deja am văzut câțiva bărbați care le mijeau mustața. S-au simțit cu musca picăciulă. Mergem mai departe, maestre. Mă fac fără de ei, când trebuie să-mi
fără papuși, pentru felii de orzăși, pentru sunt de meriduci. Discuță-n chișoare goale, tata să mă omoare, că o vându vreo patru coși, ca să-mi cumpere papuși. Și atunci am pus pe plâns, te rog, nu mă fă de râs, nu mă fă de râs la lume, ca să joc de-amă cu tine. Și dacă mă vrei să dumără pe jor acasă, dacă tu ca și mă șeri, când vezi nu mai trebuie meri. Haide, papușei mei, ce mă fac fără de ei, între schimb între urzâși, nu mai trebuie meri duci. M-a dat jos din mare în brață, m-a pupat cu drag pe față. M-a gândit la cum usteața mi-a trecut pe loc roșață. Când m-a pupat pe obraz, nu mai trecut din acasă. Când m-a dat din brață jos, chiar mi-a supărut frumos. Tot din mâna din trimeri, am uitat ziua de ieri. Și de schin și de urzâși, de merili și le duci. Și-a numai raselele, până s-o iei vizorile. M-am trezut la bate în brață, printre flori de dimineață, măi. Căsulică cu doi cai, du-mă acasă, măi Mihai, mi-am capat papușe și diruță va de deci. Prindeți-vă la joc, acum și vin și eu între dumneavoastră, la ultima piesă, da? Îmi intră corpul în gât. Ia să vedem acum. Un duet extraordinar cu elevul meu. De vreun am băiatul meu, îmi umblă capelele și nu știu ce să-i mai spun. De pe drumul să-l adun, când tot pierd emoțiile, pe la porți cu fetele și mă team că mă desrăli. Umblă doar după averii, e băiat, ești din soare. De li, de li, da, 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 cum să-i spune a doua oară. De li, li, la, e-ți o fată gospodină. De li, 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 da, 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 și știe să toarcă lână. De li, li, la, hai să facă plăși în timoi, să dea apă la chiței, să știe afan și sarmale, să nu stai să mori de foame, dragă mami. Să vă mulțumim.
Și acum când mă duc eu să beau o gură de apă, un pahar cu apă, vi-l las să cânte Vlăduț un cântec din repertoriul personal și revin. Nu vă speriați că nu plec. Thank you.
Sigur că da, aici. Mișelorul, ia să te văd dacă ține până asta. O bătută, ia-ți femeia la joc. Să ieși fără femeie. Sus calcă eu mai elică, am umbla și mii, când îi joc și veselii, rantanilila. Sus calcă eu mai elică, am umbla și mii, când îi joc și veselii, rantanilila. Și mi-o arătat cum moara chiatra lui de sus din deal. Mă simțam stăpâna lumii la
al meu zbor, să cântoru viața toată, dragilor belenilor. Am un tata meu de steli, fluieră, ador și dor, după fata lui cea dragă și dorul de lenilor. Am un tata meu de steli, fluieră, ador și dor, după fata lui cea dragă și dorul de lenilor. Niște apă pe acolo, că se face colb. Și acum haideți la o sârbă să vă văd. Vin și eu mai la sfârșit, la ultima sârbă vin și eu. Promit, vin și cu o sticlă de vin. Pregătiți sârbușorul. Nu știu dacă e cineva să nu se priceapă. Cineva a aruncat gumul de mestecat și mi s-a lipit-o pinca. Dar tot joc un pic. Vin acum la dumneavoastră, da? Dar pregătiți de cușorul să desfacem sticla cu vin. Și bun mai frate, în prietenie tot să trăim. Zi una lăutare, că-ți dau parale și un chil de vin. Astăzi când cu lăutarii, la inimă-i foc mare, măi! Hai toarnă cărciumare, să pot cânta cu lăutar. Când de iubire și fericire, să-l dăm încolo de plâns și amar. Mulți ani și bun prieten, cu bucurie, hai să ciocnim. Zi una lăutare, că-ți dau părale și un chil de vin. Zi pe strunii buni foc, să pitrec, să cânt, să joc, măi. Hop, hop, și așa. Azi viața e mai frumoasă cu atâta lume în jurul meu. Am neamuri bune și-s lângă mine, petrecem bine, mai mult nu vreau.
și bun mai frate, în prietenie tot să trăim. Zi una lăutare, că-ți dau părale și un chil de vin. Ai cu muzica mai tare, ca să joace fiecare mai. Sănătate și fericire toți avem, trăiască-mi neamul și țara întreagă, că o și unde români suntem. Mulți ani și bun mai frate, în prietenie toți să trăim. Zi una lăutare, că-ți dau părale și un chil de vin. Mulți ani și bun prieteni, cu bucurie hai să ciocnim. Zi una lăutare, că-ți dau părale și un chil de vin. Dar cum se împarte o sticla asta de vin? Aduceți sirbușorul de când v-ați spus să pregătiți. Vă jucați voi, treaba voastră, descurcați-vă. Așa că vă las să vă petreceți singuri. Îmi pare rău că îmi pot să mănânc și eu niște sarmale de acolo. Plăcinte am mâncat, cozonac mi-a dat domnul la pachet și pâine mi-a dat. Ce mai aveți? Un colac domn primar îmi dat și mie. Asta e, unul așa după mine. Vă mulțumesc încă o dată, felicitări tuturor, felicitări celor de la sonorizare. N-am mai întâlnit așa o sonorizare bună. Vă mulțumesc frumos că ați venit la noi aici. Eu sunt soacra lui Lipa.
A, foarte bine, mă bucur să vă cunosc. Felicitări pentru plăcinte. Și ai nepoțica dumneavoastră? Nu? Ai Julinasu. La revedere, oameni buni! Spectacolul continuă cu un cunoscut talent al Comunei Iorbeni. Iubește muzica populară și îi place să bucure sufletele oamenilor. Cântă cu drag oriunde este invitat. Cine este? Nimeni altul decât George Băceagă! Bună ziua, dragi concetățeni ai Comunei Iorbeni! Iată că mai trecut un an și cerul ține cu noi, așa frumos. Uitați-vă la dumneavoastră și la dumneavoastră, după fețele dumneavoastră, tot frumos sunteți. Ar trebui să mulțumim, în primul rând, domnului primar și aplauze, că acum un an de zile, chiar la propunerea mea, a spus să facem un grup vocal. Și iată că am dus piciorul bine. Aplauze pentru domnul primar! Și aplauze pentru doamna Maria Șararo, colega mea de cântec, să dea Dumnezeu multă sănătate și să dăunească mulți ani de acum înainte acest grup. Ca această comună frumoasă, acest meleag, bunicii noștri, străbunicii noștri au lăsat datini, obiceiuri, cei ce mai frumos. Ar trebui ca tineretul nostru și cei ce lăsăm în urma noastră să dăune peste ani, să avem grijă de acest tezaur. La mulți ani, orbeni, la anul să fim toți sănătoși. Și acum vă rugăm la joc. Muzica mai este! Am s-a spus și la orbeni, așa horă nu găsești. Ziua treagă de-aș juca, din joc nu m-aș sătura, măi, din joc nu m-aș sătura, măi, iar așa, așa, așa. Cu mândruța mea la joc, nu m-aș mai opri din loc, măi, nu m-aș mai opri din loc, măi, iar așa, așa, așa. Locul din s-a potrivit, am diri-diri-diri-diri-diri-da, mă gândeam la locul dit, am diri-diri-diri-da. Hai, măi, mândruță, cum sunt, măi? Păi, dar ne potrivim noi doi. Să facă la noi, măi mândruță, mândra mea, măi bun, măi potrivit, noi doi, măi iată așa, așa, așa. Eu îți dau mândru pasma, măi s-o arăs la mama ta, măi s-o arăs la mama ta, măi iată așa, așa, așa. Eu patistă vreau să-mi dai, tangări, diri, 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 da, să-mi iei două dimi mai, tangări, diri, diri, da. Și de-acum o săptămână, tangări, diri, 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 da, îl purtam în toate mâne, tangări, diri, diri, da. Diri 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 di
așa bun ca întorite, dar diri, rai, rai, rai. Oh,
Eu te-am chestit, dar și-o băi, mă-i din murgule.